Vă salut pe toți cu dragă aderență. Sunt alături de cel mai de bunul meu prieten Alex. Vă pup și vă iubesc. Toți prietenii lui Paul sunt și prietenii mei. Omul cu cel mai frumos caracter, Vă dea care Dumnezeu sănătate. a fost tot timpul lângă mine și este, și Dumnezeu să-i dea sănătate. Și vouă, la toți prietenii mei, să vă dea Dumnezeu sănătate. Dumnezeu să vă bucure sufletele. La toată lumea. Să aibă Dumnezeu grijă de voi toți. Și dușmanii noștri să fie sănătoși, nu? Și dușmanii noștri sunt prietenii noștri. Normal. Și e de la foarte bine în sus, ce unchi minunat. Ia zi, Paulic. Ce să zic, frate? Ce mai zici, frate, care mai e viața Bă, ta? viața mea, mulțumesc lui Dumnezeu, e frumoasă, e liniștită, sunt bine, sănătos. Am înțeles și eu că ai vrea să te pui la casa ta. Da, îmi doresc să-mi fac și o familie, să fiu și eu bine, da? Ai găsit persoana Am potrivită? găsit o fată care cred eu că mi s-ar potrivi să fie cu mine. Acum